Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din jocul Flip Water Battle. Am văzut că s-au strâns 6 like-uri și am zis să mai încerc, că văd că mă place. Am mai jucat eu singur și ghiciți cât am făcut? 55. Da, deja am început prost. Hai să ne concentrăm. Hai să ne doborâm recordul de 55. Acum câteva ore l-am doborât și eu. Dacă filmam atunci era genial, dar nu eram acasă. Hai. Hai că e bine. Nu mai pierd eu din prima. Da, pierd din a doua. Cu sticla asta. Cu sticla asta am făcut. Poate mi-a ce noroc. După cum am început. Da, după cum începem e cam nasol. Dab. Nu. Hai să jucăm cu o sticla obișnuită. Sau nu știu dacă e asta. Jocul ăsta e destul de șmecher, adică îmi place, dar e și greu. Poate vom reuși să ne doborâm recordul. Și mi-am frică era. Nu! E greu! Paharul că zici că e de la KFC. Dar... Aoleu, ce slab sunt! Deci, sunt foarte slab. Ce mă enervează reclamele astea. Trebuie să plătești ca să nu ți le mai pună și eu nu vreau. Hai, cât mai multe. Hai să doborâm recordul în acest episod. La limită, nu. Cât mă oftic. Punem asta. Poate am noroc. N-am noroc. Deci chiar nu știu cum am ajuns eu la 55. Că eu jucasem a doua oră când am făcut recordul. Și sunt cam stângat și de-aia n-am prea multă experiență la jocul ăsta. Dau într-una pe lângă. Dacă ar fi numai de alea de 3, perfect. Bă, ce mă știi. Hai, ăla-i. Hai, vină încoace. 14. Vine să plâng, de ce? Haide. Hai că știu că putem. Știu că pot. Știu că pot. Hai să dobor recordul meu. Deci e prea mare. Și nu cred că pot. La limită și asta. Am că să facem 30. Hai, Ștefan, concentrează-te.
Hai, Ștefan, bine. Nu, Ștefan. Să mai jucăm sau mai jucăm o dată. Acum ce să mă concentrez cât mai mult, da, degeaba. Mai încercăm o dată cu sticla asta. Poate avem noroc. Că aici nu ține de noroc prea mult, mamă. V-am zis, nu prea am experiență la jocul ăsta. Joc de puțin timp. Hai cu 30. Trebuie să facem 30 neapărat. Facem. Haide, hai încă unul. 30, băieți. 33. Poate ne doborăm recordul. E puțin cam greu. Dobor că e și mare. Haideți, nu mai avem mult. O să mă încerc să mă concentrez cât mai mult. Hai, Ștefan. Încă 3. Încă 2. Încă una. E 55 de colduri. Încă una. Ne-am ajuns recordul. Poate și îl doborâm. Și l-am doborât. Poate ajungem la 100. Doamne ajută. 60. 61. Hai că e bine, băieți. 65, mi-am doborât recordul. Aici am încheiat acest episod. Dacă v-a plăcut Flip Water Bottle, apăsați like, subscribe și cât mai multe vizionări. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Cu voi a fost Ștefan. Pa, pa!